Vremea se schimbă în acest sfârșit de săptămână și vom avea parte de ploi, ninsori și lapoviță în aproape toată țara. În acest context, Inspectoratul Județean de Poliție a emis o serie de recomandări pentru participanții la trafic. Poliția atrage atenția conducătorilor auto, dar și pietonilor cu privire la necesitatea adoptării unei conduite preventive în trafic în scopul reducerii riscului implicării în evenimente rutiere cu consecințe grave. În condiții de vizibilitate redusă, carosabil umed, polei și căderi de precipitații, le reamintim șoferilor să reducă viteza, să mărească distanța între autovehicule și să se asigure foarte bine înainte de efectuarea oricărei manevre de schimbare a direcției de mers. Atenție la deplasarea pe drumurile din zonele împădurite, unde umezeala este ridicată și riscul formării poleiului este mai crescut. Nu bruscați comenzile autovehiculelor și folosiți cu preponderență frâna de motor. Pe drumurile înzăpezite sau care prezintă polei, utilizarea frânei prin intermediul pedalei pentru a reduce viteza va destabiliza mașina. În cazul acționării frânei de motor, autovehiculul va reduce constant viteza fără a periclita siguranța călătorilor. Frâna de motor se recomandă și pentru coborârea în pantă în condiții de iarnă. Aceasta va păstra stabilitatea, direcția și viteza redusă pe tot parcursul traseului. Reamintim că utilizarea anvelopelor de iarnă este obligatorie atunci când se circulă pe drumuri acoperite cu zăpadă, gheață sau polei, iar autovehiculele cu greutatea de peste 3,5 tone trebuie echipate cu dispozitive antiderapante.